Salutare tuturor și bine v-am regăsit la cel de-al doilea episod din seria noastră de interviuri cu companiile de dezvoltare de jocuri video autohtone. Ce vedeți în spatele meu este o ședință de brainstorming care are loc în studioul de la Critic Gaming, dezvoltatorii din spatele jocului Interrogation. Prin 2015 a fost primul moment când a fost sădit, mai ales în mințile noastre, acest studio. Am început să ne gândim la el, cum să-l punem pe picioare, împreună cu Marius, care e programator, și David, care avea experiență în game design. Ne-am gândit, ce afacere am putea noi să facem împreună? Și ne-am dat seama că probabil un studio indie de dezvoltare de jocuri video ar fi probabil cea mai bună soluție pentru noi și așa că ne-am apucat de asta. În timpul liber, evident, fără niciun fel de finanțare, când mai puteam, printre celelalte activități pe care le aveam. Interrogation a apărut la un game jam. Tema care ne-a fost dată era under the surface, sub suprafață. Jocurile au fost cu subteran, cu sub apă, celelalte, și noi am vrut să luăm un sens metaforic, un sens de ce e sub suprafața oamenilor. Și atunci, în momentul respectiv, ne-am gândit, bun, cine are de văzut sub suprafața oamenilor într-un mod în care să ai ce juca? Oamenii care fac interogatorii. Chiar de la bun început am inclus mici dileme morale despre dacă folosești, de exemplu, tortură în fața presiunii timpului și vieților amenințate, care sunt consecințele atunci când folosești tortură, de ce nu e sustenabil și așa mai departe. În joc ai de-a face cu o organizație foarte carismatică, populară, care reușește să atragă oamenii nemulțumiți de toate felurile, ca suportere ai unei cauze ultra-anarhiste violente. Și e o luptă dificilă și studiem tot felul de probleme, atât de ideologie, de indivizi și de ce nemulțumiri au ei cu societatea actuală, cât și provocările luptei de genul ăsta. Sunt în Critic Gaming producător sau cred că putem spune business manager. Mă ocup de a gestiona echipa, de a o organiza și mă ocup și de toate părțile plictisitoare și neinteresante care nu țin chiar de făcut jocuri, adică mă ocup de birocrație, încerc să fac rost de finanțare, lucrurile care nu țin efectiv de făcutul unui joc. Fac un număr de lucruri. Unul este regia generală a jocului într-un sens artistic, de direcție creativă, lucrat la direcția în care o ia arta, povestea, muzica. Fac și partea de game design, partea în care echilibrez numerele, tempo-ul cu care se întâmplă lucrurile și toate elementele de joacă, de echilibru al jocului, pentru ca jocul să fie ușor de recepționat. Și sunt scriitor, scriu conținut pentru joc, pentru că e un joc în care se discută foarte mult și acel conținut trebuie scris. Rolul meu pentru Interrogation e să iau nevoile care vin dinspre artă, care vin dinspre game design, care vin de la producție și cumva să fac toate lucrurile astea să meargă, să le pun cap la cap. Scriu cod, mai ajut și la animație, mai vin din când în când și cu mici propuneri de implementat sau le spun oamenilor chestia asta nu e realistă, chestia asta e realistă. Eu mă ocup de tot ce înseamnă ilustrarea personajelor, animațiile și background design. Fac întâi poze, trebuie să fotografiem oameni pentru că e mult mai apropiat de realitate și poți să relaționezi mai bine cu personajul fiind uman.
După photoshoot, pozele sunt editate și repictate. Dar întotdeauna este folosit un personaj real ca bază. Tinerilor care ar vrea să se apuce de a avea o afacere și mai ales de a se ocupa de supraviețuirea, mai ales financiară, a unui studio indie, ca sfat le-aș spune în primul rând să-și găsească o echipă de oameni care să fie acolo și la bine și la greu și să o crească, să se chinuiască să facă studioul să fie pentru oamenii din studio, modul în care funcționează studioul, cumva obiectivele studioului, să fie cumva adaptate și la dorințele și naturile oamenilor care lucrează în studio. Asta e foarte important. Oamenii care vor să se implice pe latura creativă de game development trebuie să înțeleagă 3 lucruri. Unul, că să fii creativ nu înseamnă doar să ai idei năstrușnice și dese, înseamnă și să ai o anumită disciplină a creativității. Să poți să creezi la program, să poți să scrii până la un deadline, să poți să lucrezi cu o echipă și să faci realist și implementabil ceea ce ai tu ca idee creativă. 2, trebuie să-și educe respectiva creativitate într-adevăr nu studiind într-o școală necesar, dar uitându-se critic la tot ce văd în filme, în jocurile pe care le joacă și așa mai departe, să vadă constant critic. Și în ultimul rând, multă răbdare de muncă. Un text bun e la 5 ani scriere. Nu e doar că ai tu o idee foarte drăguță și ai pus-o pe foaie și e gata. Primul sfat pe care l-aș da tinerilor care vor să se apuce de programare e să nu se apuce de programare de dragul programării. Programarea e o unealtă și mi se pare că ce e cu adevărat exciting e să vezi ce lucruri interesante poți să faci cu unealta aia. Și pentru mine faptul că fac game development, de exemplu, este foarte tare că aleg să pot să creez lumi și asta poți să faci în orice domeniu dacă îl anexezi programării. Cel mai important pentru cei care vor să facă grafică, mai ales pentru jocuri, este că trebuie să studieze foarte mult și să știe să deseneze absolut orice și nu un singur stil. Asta o să le dea libertate în a-și alege echipa cu care vor să lucreze și o să fie mult mai simplu pe viitor să răspundă la orice cerere ale game designerului. Așadar, asta au avut de spus băieții din spatele jocului Interrogation de la Critic Gaming. Dacă v-a plăcut acest material, vă aștept cu mare drag să dați un share, un like, un subscribe și până data viitoare, numai bine!